Stați așa, hai doamne, ascultați de asta. Ce trebuie să facem? Așa. Haideți un pic, să fii normal. Da. Stimați colegi, în conformitate cu prevederile articolului 39, aliniat 4 și articolul 117, litera F, din Legea Administrației Publice Locale, numărul 215/2001, republicată cu modificările și completările ulterioare și dispoziția numărul 743 din 6-12-2017 a primarului orașului Dărmănești, de Bacău, vă invităm să participați la lucrările ședinței ordinare a Consiliului Local Dărmănești, care are azi loc la această oră. Citesc ordinea de zi. Supunem la vot ordinea de zi, fiindcă au fost discutate în comisie. Ce suntem bar de la celălalt? Supunem la vot ordinea de zi. Vă rog, cine este pentru? Împotriva? Abțineri? Mulțumesc. 15 voturi pentru doamna Stoica, Adriana... Lipsește. Bandea. Așa. Astăzi, la ședința noastră de Consiliu, l-avem invitat pe domnul Bandea, care îl rugăm să-și spună cuvântul. După care intrăm pe ordinea de zi. Cum v-ați spus, când v-am găsit atâta de Crăciun, să fie bine și cumva e bine, dacă e pace. Rugămintea la dumneavoastră, am stat o lună, două, trei, dar nu se poate așa. Gumoi este o problemă urgătoare. Gumoi nu rămâne la ora actuală, vorbesc din strada mea. Nu vorbesc în urmă comunitate. Este precum un incendiu, un foc. Ca să nu sufere amânare. Amânarea sufere că ori acum ai ger, cu bineță. Dar vă dați seama că să trebuie o pompieră cu țava și pe el trebuie stâns. Avem la primărie 17 pompieri, dar văd că stai așa. Și rugămintea am la dumneavoastră, de asta am venit personal și vă întreb aici, că s-au făcut celule de criză. Domnule, lăsăm astea, astea sunt proiecții la un picior de lemn. Că s-au atacat în contencios administrativ, am fost la domnul primar, știu povestea, deci eu urmăresc și eu pe internet, așa că mă duce capul pe mine. Dar nu se poate o comunitate de 14.000 de suflete să se neci în gunoi în secolul 21. Nu se poate. Întrebarea mea scurt, v-am spus că eu nu de asta vreau ca să o cuvint din chei. Întrebarea mea este așa. Mai persistă, mai domină continuitatea asta de a nu ridica gunoiul? Da, am să vă răspund. Explicații, da. Vă rog frumos, că e scurt și se poate face. V-am spus o prima, dacă aveți nevoie, pensionarul oricând mergem la o demonstrație, nu vreți dumneavoastră. Dar nu, nu putem suporta așa ceva. Așa. Eu l-am acasă cu noi. Am auzit că duce altfel, nu mă interesează altfel. Eu l-am acasă. Dacă îi dau foc, ăștia de la mediu, nu poluiez, aia. Mă rog frumos, deci ce se poate face, știu astăzi, atâta. Vă mulțumesc. Am să vă răspund, bună ziua, vă salut și eu, zi de Paște, de Crăciun, scuze. Legat de gunoi, o situație deosebit de gravă la Dărmănești și, așa cum spuneați dumneavoastră, e de nesuportat. Ce-am făcut noi? Situația asta, sau s-a ajuns la această situație datorită faptului că nu s-a aprobat tariful de 9 lei și 60 de bani cât au cerut cei de la ADIS de la începutul anului 2017 și s-a aprobat un tarif de 5 lei și 90. Ținând cont de faptul că la Dărmănești există un grad de suportabilitate mult mai mic comparativ cu alte localități mai dezvoltate, gen Bacău sau Onești. Adică la Dărmănești cetățeanul nu are din ce să plătească 9 lei și 67. Motivat de acest, să zic, considerent, pe acest considerent, cei de la Bacău au zis nu sunteți de acord, vă oprim gunoiul. Ce am făcut noi? Cu resurse proprii, și menționez, fac mențiunea că la acest moment noi am plătit integral tot ce am avut noi. La ton, așa cum s-a stabilit în Consiliul Local, absolut tot am plătit. Cu toate astea, ei nu acceptă plata la tonă și cer plata pe persoană. Noi ne-am apucat de la 1 noiembrie să strângem cu mașinile pe care le avem noi gunoiul. Și pentru că ne-am dus să strângem gunoiul și spune legea 215 că primarul este obligat să asigure curățenia, au venit cei de la Garda de Mediu și ne-a dat amendă 150 de milioane de lei. Pentru că noi, în opinia lor, nu avem voie să strângem gunoiul, ci doar cei de la Romprest.
Romprestul nu vrea să ridice gunoiul, deși, așa cum ați precizat dumneavoastră, am câștigat în instanță și a obligat Romprestul să ridice gunoiul, el nu vrea să vină. Noi ne-am dus să luăm gunoiul de pe la, din zonele mai, să zic așa, cu probleme și am primit 150 de milioane amendă de la Garda de Mediu. Spunându-ne foarte clar că doar Romprestul are voie să ridice gunoiul. Ca să vedeți autoritatea publică câtă libertate are într-o comunitate să-și facă treaba. Deci ne-am dus de capul nostru și ne-au dat amendă. Nu e doar cazul Dărmăneștiului. Și la Moinești s-a întâmplat același lucru, s-au dus și au strâns gunoaie și le-au dat 150 de milioane amendă. Și în alte localități. Noi am plătit, așa cum prevede legea, 25 de milioane, jumătate din minim, în 48 de ore și ne-am dus și am contestat în instanță. Ce am mai făcut mai departe? Când am văzut că ne-a dat amendă și ni s-a spus că în fiecare zi ne dă amendă când ne prinde cu mașina pe stradă, am convocat acel comitet local de situații de urgență, a aprobat comitetul local solicitarea de a declanșa starea de alertă, că în starea de alertă ne dă voie să strângem cu mașinile noastre gunoiul, a fost trimis la prefect. Pentru că au fost mai multe localități în județul Bacău care au solicitat stare de alertă, s-a dus la ministrul de interne. Ministrul de interne, săptămâna trecută, a dat aviz favorabil pentru declanșarea stării de alertă în, și în Dărmănești. Acel aviz trebuie aprobat în Comitetul Județean de Situații de Urgență la Bacău. Joia trecută a avut loc întrunirea acestui comitet care a respins punctul de vedere a ministrului și a spus că la Dărmănești, la Moinești și în alte localități nu sunt probleme. E foarte bine că dumneavoastră ați venit și a spus clar că sunt probleme și cei de la grupul tehnic de suport din Comitetul Județean au venit în Dărmănești, au făcut poze, au intrat prin curțile oamenilor, au văzut că acolo sunt probleme, că oamenii au sași de gunoi. Cu toate astea, Comitetul Județean pentru Situații de Urgență a zis nu, a votat negativ, a zis nu sunt probleme la Dărmănești, la Moinești și în altă parte. Mâine vom convoca din nou Comitetul Local pentru Situații de Urgență, din nou vom solicita la prefect declanșarea stării de alertă și va ajunge cu siguranță la ministru, iar la următoarea ședință a Comitetului Județean vă invit să participați acolo și cetățenii și consilierii care vor să vină și dumneavoastră să argumentați în fața celor care poate nu cunosc situația, spun că la Dărmănești nu este o stare conflictuală și problemă, domnule, avem gunoaiele în curte. Deci eu vă mulțumesc că ați venit și că ați deschis subiectul, vă mulțumesc că ați, și opinia publică sper să vadă, că ați deschis acest subiect și cu siguranță vă invit la următoarea ședință a Comitetului Județean, la Bacău, împreună cu mine, împreună cu colegii consilieri, să spuneți celor care au votat împotrivă care este starea reală de descris. Mulțumesc! Mulțumesc foarte mult, domnul Banda, și sărbători fericite, vă doresc! Intrăm pe ordinea de zi. Înainte, vă rog să-mi permiteți în numele Consiliului Local să zicem la mulți ani tuturor celor care au numele de Ștefan, Ștefania și toate care derivă din acest nume, fiind azi a 30 de Crăciun. Și special colegului nostru. Și special colegului nostru, Fănică. Trecem la primul punct. Aprobarea procesului verbal în ședințe ordinare din data 29-11-2017. Vă rog să punem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. 15 voturi pentru. Punctul 2. Aprobarea procesului verbal al ședinței extraordinare din data de 8-12-2017. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. 15 voturi. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului operativ de acțiune pentru perioada de iarnă 2017-2018 în orașul Dărmănești, județ Bacău. Domnul primar, poftim? Da. În fiecare an, în perioada sezonului rece, Consiliul Local aprobă un program operativ de acțiune în perioada de iarnă, care prevede foarte clar modul cum intervin utilajele pe care le are primăria, în special la dezăpezire. Noi, în proiectul de hotărâre pe care vi-l propunem, venim cu utilajele din dotarea primăriei, nu am făcut contract de dezăpezire cu alte societăți sau firme. Avem la acest moment în baza din garajul primăriei stocul necesar de nisip și de sare și sperăm noi, în condițiile în care vom avea parte de o iarnă normală, să facem față, să zic, cu brio la aceste intervenții. Mă întreb dacă aveți. Da. Cine se înscrie la cuvânt? Dorește cineva? Dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mulțumesc. Trecem la 15 voturi pentru. La punctul
3. La punctul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de acțiuni și lucrări de interes local al orașului Dărmănești pentru anul 2018, ce vor fi efectuate, executate de către beneficiarii de ajutor social conform legii numărul 416 din 2001. Da, în fiecare an, la început de an, trebuie să avem un proiect, o hotărâre care să reglementeze ce fel de lucrări trebuie să facă beneficiarii de ajutor social. Legea 416 prevede foarte clar tipurile de lucrări la care pot participa cei care beneficiază de ajutorul social. În acest proiect de hotărâre, noi avem prevăzut lucrările așa cum prevede legea 416 la care pot participa beneficiarii de ajutor social. Această hotărâre după adoptare va fi transmisă la Bacău, la componenta de asistență socială, în așa fel încât la orice moment cei care sunt înscriși în baza de date a primăriei cu ajutor social să știe ce tipuri de lucrări au de făcut. Sigur că sunt și oameni care vin și nu vor să facă ceea ce noi am făcut în acest program și care este extras din lege și atunci pierd acele dosare de ajutor social. Dacă dorește cineva, supunem la vot. Cine este pentru? Împotriva? Abține? Mulțumesc. 15 voturi pentru. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind stabilirea locurilor de așteptare taxi clienți pe raza orașului Dărmănești pe anul 2017. Da, am să fac precizarea că în urma modernizării centrului civic Dărmănești, un număr de 6 locuri de parcare care erau vis-a-vis de magazinul Zamfir au dispărut prin construirea acelui trotuar și nou proiect de hotărâre vine să reglementeze locurile de parcare pentru taxi. Și propunem în strada Victoriei, paralel cu fosta cale ferată, în acea parcare care s-a amenajat 12 locuri de, pentru taxi, parcare pentru taxi. În zona gării de la Valea Uzului avem 3 locuri care erau și înainte în hotărârea de Consiliu și sigur în zona strada Chimiei, Hotel Romanița, Chimiei, Hotel Romanița, 5 locuri de parcare. Deci modificarea apare prin schimbarea acelor 6 locuri de parcare din zona vis-a-vis de magazin Zamfir și transferul lor în zona paralel cu calea ferată din, așa cum spuneam, strada Victoriei, acolo unde am amenajat noi parcarea. Da. Dacă dorește cineva, poftim domnul Roman. Dacă s-a rezolvat problema cu taxi, haideți să găsim o soluție și pentru transportul public, acele stații de autobuz, microbus care arată jaluri. Și la Romanița și asta de la Cămin, să vedem și pentru transportul public aceeași grijă ca și la taxi, să arate bine localitatea. Da, cu siguranță în 2018 veți vedea modificări majore și la componenta de transport public, în sensul că noi anul trecut am aprobat cumpărarea a 4 stații de microbuz. Anul viitor vom face acele platforme betonate sau pavate și pe care vor fi amplasate stații noi. Nu am reușit, deci vor fi schimbate stațiile, nu am reușit anul ăsta să ne încadrăm financiar, să finalizăm treaba asta, pentru că aveam de ales între podul de la Izvorul Negru și stația. Banii pe care am avut, am folosit la Izvorul Negru, am finalizat acel pod și anul viitor intră prioritate locurile pentru noi. Parcă domnul, domnul Pudrăriu, vrea și noastră? Da. Da, poftiți. Rogul domnul primar, dar prin poliția locală, se retizeze polițiștii locali, acești taximetriști, să nu mai parcheze în locurile rezervate cetățenilor, pe lângă magazine, prin fața magazinelor, din cauza că în continuare, chiar dacă s-au făcut și să știe unde sunt locurile pentru ei, nu de azi, le-a transmis domnul primar unde parchează taxiurile. Că dacă acum mergem afară, îi găsim aici în față, la împarcarea din la Ungurul din față și de la Profi. Deci, rog ca prin poliția locală să ia măsuri conform legii, ca ei să parcheze în locul unde le-au fost rezervate. Din cauza că așa sunt foarte puține locuri de parcare în centrul localității acum la ora asta și dacă mai încurcă și ei cu taxiurile, da, nu mai discutăm de ceilalți care fac taximetrie. Deci, cu siguranță,
vom monta acel indicator de taxi în zona rezervată unde v-am spus și cei care nu respectă, mă refer aici la taximetriști autorizați și taximetriștii care fac taximetrie la negru, pentru asta făceați dumneavoastră referire, și care vor opri în, în zona interzisă. De altfel, ați și văzut că s-au montat acele indicatoare cu da, oprire cu interzis. Da? Vor lua, cu siguranță, sancțiuni. Da, poftim, domnul Milea. Apropo de ce a spus colegul domnul Cricu Român, aceste stații de autobuze, de microbuze, propun să fie neapărat ceva mai rustic, ceva cu lemn, cu piatră, să, sunt prețuri foarte rezonabile. Eu am văzut în alte localități, dacă tot ne îndreptăm spre Dărmănești, stațiune turistică, să luăm în calcul de acum, să nu mai cheltuim și a doua oară bani pentru ele. Și ulterior, probabil mai știți de proiectul ăla cu o hartă în stația de autobuz. Exact. Exact, exact aici. Deci trebuie să ținem cont de ea. Deci aș vrea ca aceste stații, aceste stații, în momentul în care avem o să avem 3-4 modele și o să le discutăm împreună, să vedem care e cea mai bună variantă. Aceste stații, pe lângă utilitatea lor de așteptare a publicului acolo, aș vrea să aibă rol și de panouri informative. Sigur. Da? O harta orașului, unde sunt locurile care sunt de interes. Să aibă ceva acolo care să vină și să... Un turist poate opri mașina și să vede de harta aia, știe unde se află și în ce direcție se îndreaptă. Deci în 2018 vor rezolva așa. Numărul de telefon, agentul informații. Un număr de telefon, panouri informații. Informații turiștile, numărul 2, care știe. Da, mulțumesc, domnul Cârtiu, că vă rog. Încă a fost vorba de stații, am ridicat problema așteptării la sănătorul stația de la Rechită. Deci în urma închemerii care a fost atunci, a fost răsturnată. S-a luat de acolo, deci ea s-a îndreptat. Mi-a ridicat problema cetățenii ca să se pună înapoi. Pe timp de iarnă, plouă. Putem să punem tot una din aia, nu a reparat. Nu. Să știți că aia de la Sărătuca a reparat. Da? Dar e de proastă calitate. Dar până vine, și, până vine ceva, trebuie să montăm. Nu, mai pentru o perioadă de timp. Vin oameni la servici, mai stau în stația acolo, nu stai la acasă. Da, mulțumim, dacă mai vrei cineva, poftim tot oameni. Și stația de la Popom, că vine acolo, să vin ridicată, că e desfințată deja. Boia și nu merg, sunt nici pe. Mulțumim, punem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mulțumesc, 15 voturi pentru. Punctul 6. Proiect de hotărâre privind modificarea HCL numărul 108 din 31-10-2016 privind stabilirea criteriilor, condițiilor de majorare a impozitelor pe clădirile și terenurile neîngrijite situate în intravilanul Atul Oraș Dărmănești și a impozitului pe teren pentru terenurile agricole nelucrate timp de 2 ani consecutivi. Da. Poftiți, domnul primar. În 2016 noi am aprobat o hotărâre de Consiliu care spunea că acolo unde avem clădiri neîngrijite și terenuri neîngrijite, avem dreptul să majorăm impozitele. În special ne adresam acelor clădiri mari, hale industriale și depozite care sunt lăsate în paragină și fac aici o exemplificare la depozite foste ale CFR-ului sau și actuale ale CFR-ului, magazin, cartierul Joseni, avem foste fabrici în zona Sălătucului și nu numai. În articolul 18 la acea hotărâre spuneam că intră în vigoare acea hotărâre sau produce efect acea hotărâre din începând cu 1 ianuarie anului următor. Proiectul de hotărâre de astăzi vine să facă o corecție la articolul 18 din, din acea hotărâre și spune așa: hotărârea intră în vigoare imediat ce a fost adusă la cunoștință condițiile legii. Și în comisie am precizat că dacă, de exemplu, noi în luna ianuarie 2018 dăm o hotărâre de Consiliu pentru majorarea impozitului la o clădire, da, ea va intra în vigoare abia în 2019. Prin acest proiect de hotărâre intră în vigoare imediat. Adică noi, să știți, parcurgem acele etape, anunțăm proprietarii de firme cu 6 luni înainte, să fac toate demersurile pentru a ști omul că nu e rea voință din partea noastră, ci dăm tot concursul. Și cu toate astea sunt oameni care nu răspund favorabil la apelul Consiliului Local și al nostru și atunci punem în vigoare imediat această hotărâre. Da. Dacă dorește cineva să intervină, dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mulțumesc. 15 voturi pentru. 7. Proiect de hotărâre privind dezmembrarea
în două loturi a terenului cu numărul cadastral 60.222, având suprafață totală de 1.622 metri pătrați, aparținând domeniului privat al orașului Comănești, Dărmănești, pardon, județul Bacău. Da. Noi am dat în concesiune un lot de teren către o firmă în zona Roata Morii sau Copasul Morii și acea firmă solicită să împărțim acel teren în două pentru că are două activități economice diferite. Pe un lot a fost construit o piscină și a și vândut omul construcția și atunci solicită ca să dezmembrăm acel teren, fiecare să plătească pentru lotul pe care îl are în concesiune. Terenurile rămân ale primăriei, nu se face altceva decât se împarte pe fiecare societate în parte. Și la acest proiect de hotărâre și la următorul proiect de hotărâre este la aceeași treabă. Deci noi am scos la concesiune o suprafață mai mare, acolo sunt două activități și se împart. Da, vă rog, cine dorește să ia cuvântul? Poftim, domnul Paraș. Ca și în comisie, aș dori comisiile de specialitate, începând cu anul viitor, să meargă în teren să vadă aceste suprafețe și să ne aducă la cunoștință de comisie, de persoana din Consiliu care răspunde de această activitate. Deci cam asta aș dori. Personal o să transmit președintele comisiei de urmare și de nu președintele, avem unul de aici, de la urbanism, de la Dărmănești. Da. Da. Președintele comisiei de stat cu convocarea. Ați fost și dumneavoastră, domnul Costel, președinte din comisie. Când am fost, domnul, sunt teren. Da, dacă mai dorește cineva. Dacă puteți să-mi spuneți, nu e nicio problemă. Supun la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? 15, mulțumesc. 15 voturi pentru. Punctul 8, care se leagă oarecum de primul, așa, proiect de hotărâre privind dezmembrarea în două loturi a terenului cu numărul cadastral 60.510, având suprafață totală de 2.382 metri pătrați, aparținând domeniului privat al orașului Dărmănești, județul Bacău. Da, la fel a fost concesionat încă din, cred că de prin 2008, 2007, nu mai știu, 2010, o suprafață de teren care măsura 2.382 de metri pătrați, acolo unde este construit serviciul de la Copasul Morii. Între timp, activitatea acolo s-a împărțit în două. O parte, un lot de 1.134 de metri este serviciul și diferența este o magazie, nu știu ce au ei acolo, un depozit de materiale de construcție. Și atunci, firma care a concesionat acest teren solicită să împărțim în două, în două loturi, fiecare să-și plătească concesiunea pe care o are. Dacă dorește cineva să intervină, acum supunem la vot. Cine este pentru? Împotriva? Abțineri? Mulțumesc. Abțineri? Domnul Tirtucă? Nu. Nu. Mulțumesc. 15 voturi pentru. Trecem la punctul 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea organizării rețelei școlare a unităților de învățământ de pe raza orașului Dărmănești, județul Bacău, pentru anul școlar 2018-2019. Da, în fiecare an, Consiliul Local are obligația să aprobe, prin hotărârea Consiliului Local, rețeaua unităților de învățământ preuniversitar de stat. Pentru anul 2018-2019 ați avut proiectul la mapă. Fac precizarea că la acest proiect de hotărâre noi avem avizul conform al Ministerului Învățământului. Pe raza orașului Dărmănești, în anul școlar 2017-2018, se menține structura școlară care a fost și în anul anterior, în sensul că avem patru unități de învățământ cu personalitate juridică și vorbesc aici de liceul tehnologic, școala propriu cu Lapoș, școala 2 cu grădinița ceară acolo în subordine și școala numărul 3, Brătulești. Nu apar niciun fel de modificări comparativ cu anul școlar trecut. Dacă dorește cineva, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mulțumesc. 15 voturi pentru. Trecem la punctul 10. Proiect de hotărâre pentru aprobarea numărului posturilor de asistent personal al persoanei cu handicap grav pentru anul 2018 la nivelul unității administrativ-teritoriale al orașului Dărmănești. Da. În fiecare an, așa cum spuneam și mai devreme, Consiliul Local are obligația să aprobe numărul de posturi de asistenți personali pentru persoanele cu handicap grav de pe raza orașului Dărmănești.
În 2017 am avut 32 de posturi aprobate. Propunerea pentru 2018 este tot de 32 de posturi și teoretic ar fi trebuit să reducem acest număr, ținând cont de faptul că începând de la 1 ianuarie 2018, salariul minim pe economie crește de la 1450 la 1900. Asta înseamnă că Consiliul Local trebuie să vină și să completeze diferența de bani pentru cei 32 de asistenți personali raportat la anul 2017. Dacă, de exemplu, în 2017 pentru cei 32 am cheltuit 2 miliarde și ceva, anul ăsta trebuie să ne ducem în plus cu diferență pentru că, repet, a crescut salariul de la 1450 la 1900. Am făcut o analiză a celor pe fiecare în parte, să zic așa, posturi de asistență personal. Să știți că fiecare își trăiește drama personală. În mare parte, acești angajați sunt părinți, în speță mamele copiilor cu handicap și mi-a fost foarte greu să pot să vin în fața dumneavoastră, să spun că din 32 de posturi rămânem cu 28 sau cu... Vă propun tot 32, să rămânem cu 32 de posturi și să vedem ce resurse financiare identificăm în plus în cursul anului 2018 ca să avem și salariile pentru acești oameni. Sigur că la salarii se adaugă și acei bani pe concediu pentru că ei nu pot beneficia de concediu efectiv. Bolnavul trebuie să fie permanent și noi pe lângă acele salarii 12 luni pe care ce avem noi de achitat acolo, vin și acei bani pentru salarii, pentru concedii, pentru că ei nu au cum să-și beneficieze de concedii. Dar sper că anul viitor, din resursele pe care o să le identificăm la proiecția de buget, să completăm diferența, nevoia de bani pe care o avem pentru acești oameni. Da, dacă dorește cineva să intervină, da, poftim, doamna Petru. Nu s-a de vreo cu domnul primar, este o problemă gravă. Este un cetățean cu numele Roman Constantin. A venit soția, cred că, la noastră, o audiență, nu știu ce știu. El are, de la medic stabilit, ambele picioare, deci unul osul se oferă ca de tot, iar celălalt 90%. Deci este incapacitatea totală de a se deplasa și de a lucra. I s-a acordat un ajutor social, soția, deci își face datoria pentru că să primească același ajutor social de al noastră, dar cred că omul ăsta trebuie ajutat mai mult. Deci, prin direcția județeană sanitară, deci se poate da să fie operat. Poate recupera măcar un picior. Se pune proteză, ceva, nu m-aș dori la noi. O ridic problema așa cum e. Deci, trebuie dus cineva să facă o anchetă socială reală. Are 6-7 copii acasă, mici, măriciori, fără servici. Deci, este un caz de teribil. Eu sunt milă de ei și îi vezi în situația sunt. Ei muncesc, curățenii au, deci, tot ca un limit de da, eu pe toți cei care sunt în situații de genul prezentare dumneavoastră sau poate chiar mai grav, îi rog să vină la primărie, la asistență socială, sunt primele demersuri pe care le putem face în vederea obținerii unor fie pensie, fie, eu știu, grad de handicap de către aceste persoane. Să știți că foarte mulți și spun cu inima pe mâna pe inimă, foarte mulți n-au posibilitatea să se ducă la comisie, la Bacău. N-au posibilitatea, nu știu unde să se ducă și atunci trăiesc în suferință fără să beneficieze de aceste drepturi pe care legea le prevede. Deci, mi-am notat aici și o să am o discuție cu colega mea de asistență socială după 1 ianuarie. Da, eu știu, cazul este în evidența noastră. Eu știu că s-au făcut demersuri pentru copii. Dacă mai dorește cineva, supunem la vot cine este pentru, împotrivă, abțineri, mulțumesc, 15 voturi pentru. Trecem la punctul 11. Proiect de hotărâre privind modificarea a 3 funcții contractuale din statul de funcții al aparatului de specialitate al primarului orașului Dărmănești. Da, spuneam și în comisii că la aprobarea organigramei în ianuarie, parcă 2017, noi am prevăzut acolo pentru personalul contractual, oamenii de la garajul nostru, câte un șef de formație. Acel șef de formație, am scris noi acolo că trebuie să aibă studii superioare. Acele posturi sunt vacante, nu sunt ocupate.
Nu avem intenția să organizăm în perioada următoare concursul pentru ocuparea acestor posturi, pentru că nu avem bani cu ce să-i plătim. Și atunci venim cu propunerea, am venit cu propunerea de a transforma acei șefi de formație din oameni cu studii superioare, oameni cu studii medii, posturi cu studii medii, în așa fel încât să putem promova din rândul celor care sunt angajați acum, câte unul care să fie șef de echipă. Este o obligație a noastră, raportat la legislația privind protecția muncii, ca acolo unde ai 2, 3, 4 angajați, oameni, lucrători, să fie unul șef de echipă. Și în sensul ăsta modificăm organigrama de la oameni cu studii superioare la oameni cu studii medii, să putem promova unul dintre ei, aia care sunt mai buni, să-i putem promova să punem șef de echipă. Financiar și nu câștigă nimic, doar că au responsabilitate față de colegilor. Dacă dorește cineva să ia cuvântul, supunem la vot cine este pentru, împotrivă, abțineri, mulțumesc, 15 voturi pentru. Trecem la punctul 12. Proiect de hotărâre privind aprobarea numărului și cuantumului burselor acordate elevilor din învățământul preuniversitar pentru anul școlar 2018. Da, la începutul anului 2017 am aprobat un proiect de hotărâre care reglementa bursele pentru anul școlar 2016-2017. Pentru că există o altă raportare, anul financiar începe la 1 ianuarie și se închide la 31 decembrie a fiecărui an, iar anul școlar se derulează pe parcursul a 2 ani calendaristici, să zic așa. Anul școlar începe în septembrie 2017 și se termină în vara anului 2018. Suntem nevoiți să promovăm acest proiect de hotărâre pentru bursele acordate pentru anul școlar 2017 și 2018 elevilor de pe raza orașului Dărmănești. Ca și cuantum, bursele au rămas identice cu cele aprobate la 1 ianuarie 2017. Tipurile de burse la fel, avem burse de merit, bursă socială, bursă medicală. Banii avem arondați pentru aceste burse, rămâne doar proiectul de hotărâre să-l aprobați ca să putem la acele burse pentru anul 2017-2018, primul trimestru, adică septembrie 2017, 31 decembrie 2017. Dacă dorește cineva, poftim, domnul Roman. Noi am avut o ședință de consiliu în care am analizat situația învățământului pe raza Dărmăneștiului. S-a stabilit atunci că nu prea avem. Dumneavoastră, domnul primar, ar trebui să ieșiți pe în fața să le explicați că avem școli bune în Dărmănești, că o mare parte din elevi au început să facă naveta la alte localități, la alte școli din afară. Cred că ar merita școlile noastre să le promovăm, să le prezentăm activitatea, că avem copii buni acum, s-au fixat și aceste burse. Și sunt multișoare, adică statul acordă bani și evaluează această performanță a școlii și a elevului. Să prezentați dumneavoastră, să înțeleagă lumea. Am să fac o precizare de genul ăsta. Cred că în prima parte a anului 2018 o să rog directorii de școli să vină să ne prezinte acel raport anual. Știți că se prezintă acel raport. Ce pot eu să vă spun la acest moment este că noi și Consiliul Local dumneavoastră facem eforturi și vedeți că suntem la zi și cu plata navetei pentru cadrele didactice. Suntem la zi și cu partea de rețea școlară și noi ne-am făcut datoria față de treaba asta, suntem la zi și cu aceste burse. Deci, din punctul nostru de vedere, facem efortul ca acele obligații pe care le are Consiliul Local și Primăria să fie respectate la virgulă. Vreau să vă spun că am avut ocazia acelui concert pe care l-am ținut în biserică, onoarea să premiem 14 copii de pe raza orașului Dărmănești, care au terminat anul școlar 2016-2017 cu nota 10. Integral, nota 10. Deci 14 copii au terminat cu nota 10. Asta înseamnă că la Dărmănești, în școlile din Dărmănești, se face carte. Dacă n-am fi avut nici măcar un exemplu de copii cu nota 10, poate că ar fi trebuit să ne ridicăm niște semne de întrebare. Nu vorbesc de cei cu medii între 9 și 10 sau mai știu eu ce. Sigur că avem și doamna președintă aici de față, într-o ședință anterioară, ne-a făcut o precizare în sensul că avem copii de la noi care sunt la facultăți de elită din România și nu numai, că avem copii din Dărmănești
care au luat note maxime la olimpiade și așa mai departe. Sigur că încurajez părinții să-și dea copiii la școlile din Dărmănești, pentru că eu cred și, așa cum vă spuneam, nivelul de învățământ este în continuă creștere. N-am făcut suficient, sperăm și așteptăm, și așteptările noastre de la cadre didactice sunt mari, să zic. Cred că anul școlar 2017-2018 va fi unul mai bun decât cel care s-a încheiat. Adică m-aș bucura ca anul ăsta să, nu știu, 20 sau 25 sau 30 de elevi se termine cu nota 10, comparativ cu 14 care au fost anul ăsta. Bine, dar eu aș propune da, poftim, să doamna Nicodin. Și cadrele didactice care, spre exemplu, la o materie au 10 la bacalaureat, matematică, română. Cine s-a ocupat de cei elevi? Ar trebui stimulate și în felul ăsta? Da. Și ne gândim și la stimulare. Stimularea înseamnă bani, trebuie să identificăm resurse, dar nu înseamnă că... Eu cred că ar trebui să ne oprim la acest moment, la aceste burse pe care noi le dăm și care nu sunt puține, așa cum spunea domnul Roman. Sunt burse, haideți să ne ducem să stimulăm, în primul rând, din resursele puține pe care le avem copiii și dacă putem identifica și alte resurse, să ne ducem și spre pedagogi, spre profesori, care, învățători care pregătesc, ar fi o recompensă mai completă. Domnul primar, nu o secundă, știu că timpul ne presează, dar noi putem găsi și alte soluții să le dăm diplome, la copiii, pentru că apare examenul de capacitate, deci fosta capacitate, testarea națională. Dacă un copil ia 10 la matematică, spre exemplu, și 9-80 la română, nu mai e pe 10 total, dar merită apreciat și admirat și felicitat dacă a luat un 10 la un examen. Ăla este mult mai elocvent, 10-le de la examen, decât 10-le din timpul anului școlar. Nu neg 10-le din timpul anului școlar, dar acolo e materia din clasele 5-8 și atunci copilul, într-adevăr, spune amprenta pregătirii lui pe cei 4 ani. Sau avem examen de bacalaureat în liceul nostru de la Dărmănești. Sunt copii care iau 10 la română, 8 la matematică, 7-8 la nu știu ce. Și ăia, dacă a luat un 10, propun eu, dacă a luat un 10 la o materie în timpul unui examen de genul ăsta, ar trebui și ăia... Eu cred că aici ar trebui să promovăm un proiect de hotărâre, un regulament în spate, să clarifice foarte clar când, cum, ce facem ca să nu apară loc de interpretări sau mai știu ce, am dat 10 la sport, dar n-am dat 10 la chimie sau am dat 10 la chimie și nu n-am dat 9-10. Da, o să facem un regulament și o... Plus că mai vin olimpiadele școlare, mulți din copiii noștri iau premii, 1, 2 sau 3, la județ. Asta spune foarte mult. Un copil din Dărmănești ia un premiu atât de aproape de ceilalți colegi din tot județul. Da, dacă mai dorește cineva să intervină. Supunem la vot cine este pentru. Împotrivă, abțineri, mulțumesc. 15 voturi pentru. Trecem la punctul 13. Proiect de hotărâre privind acordarea drepturilor bănești pentru luna noiembrie 2017 aferente personalului didactic care solicită cheltuieli de deplasare. Da, așa cum precizam și mai devreme, ne ținem de cuvânt. În fiecare lună vedeți că noi aprobăm pentru luna anterioară de contul cadrelor didactice. Sunt bani din bugetul local și nu sunt puțini. De exemplu, doar pentru luna noiembrie noi avem 6.700 de lei de calcate cele 4 unități de învățământ. Creăm condiții ca fiecare dintre cei implicați în procesul de învățământ să-și facă treaba. În cazul de față, cadrele didactice care fac navet. Nu avem niciun fel de restanță și să știți că în județul Bacău nu sunt multe primării care își achită la zi drepturile bănești. Dacă sunt întrebări, și pe această ocazie, numai o secundă, vă mulțumesc în numele cadrelor didactice, eu lucrând aici în liceu, având câteva ore, cadrele didactice de la liceu și categorii de la celelalte școli sunt foarte mulțumite pentru faptul că suntem la zi cu plata acestor sume bănești. Și din cauza asta, profesorii buni care îi avem și vin în Dărmănești, vin de drag. Măi, îmi plătește și naveta, vin și sunt profesori buni și foarte buni care fac naveta și avem nevoie de ei. Da, dacă mai dorește cineva. Supunem la vot. Cine este pentru? Mulțumim. Împotrivă? Abține? Da. 15 voturi pentru. Trecem la punctul 14. Proiect de hotărâre privind aprobarea acoperirii definitive din excedentul bugetului local al unității administrativ-teritoriale oraș Dărmănești a deficitului secțiunii de dezvoltare pentru anul 2017. Da, am să fac o scurtă precizare și aici. Pe comisie s-a discutat, doamna contabil șef a făcut precizările. Mai pe scurt, noi avem un excedent din anul trecut, la care
în 2017, în ianuarie, atunci când am aprobat bugetul, ne-am împrumutat. Deci este practic un împrumut pe care noi îl facem la contul de excedent. Și vedeți, dumneavoastră a fost pe sursa A și aici am consumat pe sursa A 59.483 și acum din excedentul, din economia pe care am făcut-o în 2017, ne ducem să ne acoperim acel împrumut cu ghilimele pe care l-am luat din contul de excedent. Deci la sursa A ne completăm excedentul să nu avem acolo niciun fel de probleme și mai avem la secțiunea la sursa dezvoltare, el autofinanțate, la fel, investițiile pe care le-am făcut în târgul săptămânal au fost luate din contul de excedent. Anul ăsta am făcut economiile pe care le-am făcut noi, ne ducem să ne completăm excedentul. Deci, pe scurt, acel excedent a fost refăcut. Este o soluție, alții care nu beneficiază de excedent, se duc și se împrumută la surse externe de finanțare și dau acele rate la bănci. Noi ne-am mutat la banii noștri și acum venim să completăm excedentul. Dacă cineva dorește, poftim, domnul Roman. Puteam să mai facem un mic împrumut să rezolvăm și problema parcărilor în centrul civic al orașului Dărmănești. Eu sunt total nemulțumit și cred că toți nu avem un loc de parcare, nu râdeți doar. Eu nu am unde, fac o tură așa ca să pot să parchez. Este locul ăsta unde am zis că facem un parc lângă ANL-ul. Hai să deschidem plasa de gard pe terenul nostru și să facem un loc de parcare pentru mașinile și profesorilor. Că aici se parchează, vin 20 de profesori, au blocat toată parcarea, dar de acolo până acolo 20 de metri. Nu le ajunge. Nu le ajunge. Altă problemă, Joia. E problemă foarte mare. Hai să facem jos acolo, chiar în dreapta, locuri de parcare unde stă ăla cu vinul fiert. Îl mutăm mai încolo sau să facem un loc de parcare jos aici, în târg, unde vine omul și ia sacul cu varză și se duce până în fața poliției cu el. Și un loc de parcare dincolo, în partea cealaltă, tot așa în colț, în cap 10 mașini într-o parte, 10 mașini într-o parte, descongestionăm cel. Da. Cât vedeți și dumneavoastră, simțiți că nu sunt locuri de parcare. Am să încerc să vă dau un răspuns. Pentru anul 2018 am în vedere amenajarea unor parcări. Acum, dacă o să le facem unde ați precizat dumneavoastră, nu știu, în târgul săptămânal, din punctul meu de vedere, acolo jos, unde se dea din fier, cu niciun caz, în niciun caz, pentru că ar însemna să blocăm tot acolo, nu mai intră, nu mai iese nimeni, că vine unul și își lasă mașina acolo. Sigur că una din propuneri este ca la liceu, în curtea interioară, să fie amenajată o parcare cu destinație certă pentru cadrele didactice și să nu mai blocheze parcarea din față și atunci rămâne această parcare și veți vedea acolo că vom avea niște plăcuțe rezervat pentru persoanele care vin la primărie, da, să-și rezolve problemele. O altă propunere a mea este ca undeva în zona căii ferate, fostei căi ferate, să amenajăm o parcare, da? Vorbim de cei care merg în târgul săptămânal, o parcare undeva la 30 de locuri, în așa fel încât cei care vin și au activități clare pe partea de târg să poată trage în acea parcare, fie că este zonă de târg sau zonă de obor. Și încerc în zona centrală, am luat în analiză acest teren pe care îl avem aici, acolo este un proiect de parc dar și este un proiect și cu siguranță nu putem să prindem. Dar ideea este că anul viitor vom crea niște locuri de muncă, niște locuri de parcare. Haideți să ne auzim. Anul viitor vom crea niște locuri de parcare care se rezolve. Nu putem și să amenajăm centrul și să stăm cu mașina pe trotuar și să... Da? Încet, încet lucrurile intră într-o ordine normală. Așa cum se întâmplă și în alte localități. Nu e cazul numai al nostru. Dar dacă vă duceți într-un oraș civilizat, cu siguranță nu o să puteți opri și parca unde vreți. Umoresc comerțul din Dărmănești pentru că cetățean care vrea să-și facă un părător, în loc să lese mașina tocmai la Brătulești, să vină la Zanfir, se duce la Kaufland, parchează și își cumpără tot ce vrea. Deci, prin aceste măsuri, tot Dărmănești, să găsim soluții. Că de asta e consiliu. Expresia dumneavoastră cu omorâtul comercianților din Dărmănești, va ține, da? Vreau să vă spun că poate ați uitat, acum două luni de zile a fost deschis un centru comercial care nu vine decât să sprijine comerțul Dărmănești. Da, există la zona Zanfir, că văd că ați făcut trimiterea acolo. Am precizat și data trecută, sunt
se pot folosi 5 locuri din parcarea poliției, pentru că acolo noi am amenajat parcare, dacă, în fața poliției, da? Și în partea cealaltă a Zanfirului, intrarea din spate, sunt locuri, sunt câteva parcări amenajate pentru parte de aprovizionare și așa mai departe. Vis-a-vis de Zanfir, am amenajat o parcare care e și acolo. Cine vrea, poate lucră să oprească. Adică dacă nu aveam niciun loc, vă dădeam căzare, dar... Numai în zona Zanfirului, acolo, sunt locuri de parcare suficient. Vorba lui Domnul Călăraru, se pot crea locuri de parcare. Eu am spus că anul viitor avem în intenție, dar... Ordinea celorlalte mașini. Anul viitor avem în intenție să creăm 30, 40, nu știu, dacă se pot crea 100 de locuri de parcare, m-aș bucura. Vrem să vedem. Dar asta cu... Partea pentru profesorii din 5-a liceului, de fie? Bine, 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 da, dacă mai dorești cineva, deja suntem presați de colindători. Pune la vot cine este pentru, împotrivă, abține, mulțumesc. A, domnul Chirciuc, asistat, bun. Nu. A, înțeles. Așa, următorul punct, punctul 15, proiect de hotărâre privind stabilirea indemnizației lunare a consilierilor locali. Da. Am să fac o precizare. Sunt inițiatorul proiectului de hotărâre privind indemnizația consilierilor locali. Legea prevede clar câteva constrângeri. Una din constrângeri spune că până la 10% din indemnizația lunară a primarului. Propunerea noastră este ca, și am precizat-o la articolul 2, numărul maxim de ședințe lunare pentru care se acordă indemnizație este de 3, defalcat astfel, pentru participarea la o ședință ordinară a Consiliului Local, B, pentru participarea la o ședință în Comisia de Specialitate și C, pentru participarea la a doua ședință. Deci, puteți beneficia de indemnizație de consilier pentru maxim 3 ședințe, și este una din constrângeri, da? Și a doua constrângere, maxim 10% din indemnizația primarului. La articolul 3 a spus că indemnizația care va fi plătită în baza acestei hotărâri intră în vigoare de la 1 ianuarie 2018. Discuții dacă sunt. Da. Cine dorește? Nu dorește nimeni? Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Domnul Pădurariu, domnul Apetri și cu domnul Milea, da? Nu? Aha. Deci domnul Pădurariu și domnul Apetri. Abține, vă rog. Așa. 13. Deci 13 pentru indemnizație. Mulțumesc. Trecem la... Cine se abține? Domnul Pădurariu și domnul Apetri. Împotrivă? Împotrivă, da, împotrivă. Punctul 16. Cum? Punctul 16. Domnul Apetri, abține. Punctul 16. Proiect de hotărâre privind stabilirea salariilor de bază pentru funcționarii publici și personalul contractual din cadrul aparatului de specialitate al primarului orașului Dărmănești și al serviciilor subordonate Consiliului Local Dărmănești, care se aplică începând cu data din 1 ianuarie 2018. Voi fi foarte scurt. Știți cu toții că a apărut hotărârea de guvern numărul 90, da. Hotărârea de guvern 90/2017, care vine și reglementează modul în care sunt plătite contribuțiile de către angajat și de către angajator începând cu 1 ianuarie 2018. Sigur că în urma apariției acestor hotărâri de guvern, mare parte din contribuții trec de la angajator la angajat, ceea ce face ca brutul angajaților să crească. Și în acest sens am făcut acest proiect de hotărâre care vine să reglementeze cât va avea brutul un angajat de la 1 ianuarie, fie că este personal contractual, fie că este funcție publică. Și am cerut ca netul să nu scadă, deci în toată estimarea noastră și în proiectul de hotărâre, niciun angajat din cadrul aparatului de specialitate al primarului nu va avea net mai mic decât înainte de 1 ianuarie 2018. Mai fac precizarea că la acest moment, datorită faptului că a avut loc o scădere a impozitului pe venit de la 16% la 10%, la nivel de oraș Dărmănești, vor fi încasate în 2018 sume mai mici cu 650.000 de lei.
acești bani, 650 de, 6 miliarde jumate vechi, veneau să plătească salariile acestor angajați. Pentru anul 2018 noi am spus că rămânem cu netul ca în 2017 și va trebui să identificăm niște bani ca să venim și să completăm salariile acestor angajați. Altfel, ar trebui să facem o reducere de personal. Propunerea mea este să nu facem reducere de personal, să rămânem cu cei care îi avem acum, pentru că noi din, avem în organigram 130 de posturi și 40 sunt vacante. Lucrăm cu 90 de oameni în acest moment și dacă am mai dat câțiva afară, s-ar putea să creăm disfuncționalități. Da. Deci proiectul de hotărâre... Dacă dorește cineva să discute, poftim domnul Balaș. Ținând cont că am văzut că s-a discutat cu fiecare salariat și au semnat și sunt de acord cu salariul care s-a propus, deci noi acum trebuie să mergem înainte. În baza legii, n-ai cum. Sigur, în baza legii și a resurselor financiare pe care le avem, că noi mai avem și alte proiecte, trebuie să ne cofinanțăm proiectele europene pe care le-am prins, nu putem să renunțăm la niște proiecte europene și la cofinanțări ca să plătim salariul. Dar e un echilibru între una și alta. Dacă mai dorește cineva, supunem la vot, cine este pentru, împotrivă, abține. Trecem la punctul 17. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale a Unității Administrative Teritoriale a orașului Dărmănești la Asociația pentru Dezvoltarea Turismului Montesa. Da, spuneam mai devreme că noi suntem membri fondatori a unei asociații de turism care includ 7 localități, printre care și stațiunea turistică Bogna, Slănic Moldova și municipiul Moinești. Care este interesul nostru, de ce ne-am asociat cu această Montesa? Pentru că, la nivel de oraș Dărmănești, ținta este să devenim stațiune turistică de interes local. Sigur că, făcând parte dintr-o asociere de mai multe stațiuni turistice, șansa noastră este mult mai mare decât dacă am fi de capul nostru. Este una din resursele turismului, una din resursele pe care noi nu am exploatat-o până la acest moment, cum ar fi trebuit, și avem această mină de aur care este barajul de la Poiana Uzului, care este foarte atractiv pentru turiști. Dacă vin la Dărmănești, vin pentru a vedea și acest baraj. După lucrările de asfaltare pe care le-am făcut noi sub baraj acolo, să știți că numărul turiștilor s-au dublat și Cosmin ne poate confirma, comparativ cu perioada în care drumul era foarte, foarte rău. Aici s-a propus de către toate celelalte UAT-uri să se plătească un leu pe locuitor. Acum, la cine ne raportăm? În scripte suntem 14.700, în realitate suntem vreo 8.000 de oameni în localitate, restul fiind plecați din țară. Da, vreau să aud punctul meu de vedere și... Da, poftiți, vă rog, poftim domnul Pădurariu. Așa cum am discutat înainte în comisie, bani sunt destul din mulți. Ne raportăm la nivelul celor câteva UAT-uri care vor contribui acolo, s-a adunat totuși o anumită sumă de bani. Dar Dărmănești va beneficia de cotizația asta poate peste vreo 10 ani. Am certitudine asta și pot să o spun acum, că în decurs de 10 ani de zile nu o să întâlnim nimica, dar nu sunt de acord cu un leu. Dacă plătim, să plătim la numărul de persoane pe care l-am inventariat în 2016 și să plătim la nivelul ăla. Nu la nivelul de 14.000 și 200, că s-a fost la procesul în 2012. Eu zic că eu sunt destul de mare, să adună la nivel și care ce rugăminte aș avea în momentul, la jumatea anului 2018, să se ia un raport. Dom'le, ce se face cu banii ăștia? Unde se duc banii ăștia? Care este rostul lor? Sau am creat această, așa, ca să... Pot să vă și răspund. La momentul de față nu are niciun fel de angajat această asociație. Nu are niciun fel de angajat. Va fi, cred eu, angajat cu două ore o persoană care să coordoneze. Și mai mult decât atât, am să vă spun ce se întâmplă cu Montesa asta, cu cotizațiile. Am avut săptămâna asta, am vizită de la, din Republica Moldova, cei care ne-am împărțit, 30 de copii. Acei copii au intrat gratuit la Salina. Știți de ce? Pentru că
acei copii sunt membri ai unei, adică au venit într-o localitate care este membră Mompesa. Știți ce au spus și primarul de la, de la Târgovna, că a fost cu primarul de la Târgovna. A spus așa, Salina dă niște etichete. Mompesa cumpără acele etichete de la Salina. Salina face o activitate și spune câți elevi de la Dărmănești vizitează Salina. Nu știu, din școlile noastre și invitați și mai avem 100 într-un an, da? Din acești bani pe care noi plătim cotizație se plătește și acel bilet de intrare al copilului, care înseamnă, nu mai știu, 12 lei sau nu știu cât e pentru un copil. 6 lei. 6 lei. Da? La Salina. 6 lei, da? Și atunci, câți copii se duc de la... Cât? 9 lei. 9 lei. Deci 9 lei, spune domnul de la... Da? Și atunci 9 lei. Deci 9 lei se duc din câte etichete? Și atunci noi am spus, domnule, stați un pic, dacă noi am dat, de exemplu, 8.000 de lei într-un an, 8.000 de lei într-un an. Beneficiem, nu știu, cât beneficiem copiii noștri. Sau cei care vin în vizită la noi, pentru că noi ne-am asumat un parteneriat cu cei din Republica Moldova, Bucăneștiu și Pleșeniu și este greu de crezut că vin copiii aia din Republica Moldova, noi cum să plătească intrarea în Salina sau ce obiective vizitează, da? Deci toate aceste localități, 7 localități, care sunt membri Mompesa, au niște obiective. Și noi când venim la, când vin ei invitați la barajul nostru, nu plătesc nimic. Adică delegațiile care vin prin Mompesa, da, cu primarul ce vin ei, eu mă rog de domnul director de la baraj, domnule, hai, vă rog, intrați, nu plătește nimeni nimic. S-ar putea să avem o problemă cu castelul de la Dărmănești, care am înțeles de la, de la administrator că va avea deschis o porțiune, o parte din el pentru vizitatori. Numai că e privat și o să zică van. Și atunci poate și noi vom emite niște etichete din alea și vom spune, da, domnule, în quantum de puteți intra. O a doua chestie din acești bani, spuneam că noi, ca să putem intra în rândul primăriilor care tind spre o zonă de asta de turism, trebuie să facem pe banii noștri un studiu dacă localitatea are resurse turistice. Anul trecut, anul ăsta în vară, a venit de la Ministerul Turismului o delegație de specialiști și a spus îndepliniți toate condițiile pentru a face următorul pas să intrați prin hotărâre de guvern în lista UAT-urilor cu potențial turistic. Numai că pe noi, de capul nostru, ne costă vreo 500 de milioane, 50 de mii de lei acest studiu. Și atunci, la nivel de Mompesa, a zis așa, hai să-l facem studiul ăsta cu banii din cotizații pentru toți. Și nu ne mai ajunge pe noi 500 de milioane, ci o să ne ajungă cât dăm noi, 8.000 de lei pe an sau 9.000 sau cât dăm noi acolo. Adică, vedeți că banii se duc cu niște destinații foarte clare, pentru că nu, cu siguranță nu. Da, dar e bine, cum zice domnul Pădurariu, să avem o evidență la un moment dat. Noi facem parte dintr-o echipă. Toți ceilalți au spus că merg pe varianta de câți oameni sunt înscriși. Că noi am avut niște întâlniri primare acolo și am început să ne țigănim între noi. Tu câți ai, ăla cât are, ăla n-are 23. Moinești nu are 23 de mii, are 11.000, dar dacă am stabilit la 23. Eu n-am 14.000, am 8.000. Să vedem că dacă noi ei... Fac precizarea că Dărmănești este singura localitate care are pe ordinea de zi asta. Ceilalți toți au aprobat, așa cum e trecut în hotărâre, adică la cât a rezultat, cât a rezultat de la INS. Deci INS-ul, când ne-a, da, statistica, când ne-a numărat, a zis că suntem 14.000, sau că Dumnezeu un fi. Nu trebuie, dar asta trebuie să fie mult mai puțin. La 20 ani, da. Domnule, eu v-am spus, face parte de o organizație care toți au spus un leu, ca să-și acopere toate cheltuielile astea. Da, domnul Moise dorește, poftim. Când a fost făcut ultimul registru semnal la populație? 2012. Deci noi am făcut anul trecut, dacă aș să aminte, un recesământ, să vedem cum suntem la gunoi. Și am găsit 8.080 de oameni în Dărmănești. Deci ăla, care ceilalți, ceilalți, recesământ e făcut de noi, nu este recunoscut de ceilalți sunt plecați din țară. Nu că nu există. Că noi și la alegerile locale știți că avem dreptul la 17 consilieri, datorită faptului că în statistică par 14.000. Dacă eram 1.000, aveam 12 sau 13. Cu Dumnezeu sunt acolo. Deci nu sunt în țară, efectiv. Dar sunt cetățenii orașului. Sunt cetățenii orașului care sunt plecați din țară. Sau unde sunt ei plecați. Și atunci aceștia plătesc? Nu. Și pe ce sunt legați, ei plătesc? Dar nu plătesc. Păi nu plătesc, ei plătim noi din bugetul local. Bine, bine, leul ăsta, atenție, leul ăsta, deci leul ăsta nu se duce la fiecare, o să găsească fiecare. Nu strânge de la fiecare. Eu, din bugetul local, am dat o parte și la revedere. Înseamnă că ar fi mai mult de un leu de fiecare persoană care cotizează. Pentru că ceilalți sunt legați. Da. Domnul Milea, vă rog.
Făcând parte din aceste asociații, atunci avem dreptul să știm tot ce se întâmplă cu fondurile care se colectează prin aceste... Și atunci, și la celelalte asociații, cum e ADIS-ul, și la, așa, la un moment dat, ar trebui să ne vină pe ordine de zi cu un raport ce se întâmplă cu banii care îi dăm, care dăm noi acolo, ca și cotizații. Da. Da. Mulțumesc! Dacă mai dorește cineva, poftim domnul Balaș. Vedem că aceste asociații începem la început cu 10.000 de lei. Da. În 2 ani ne trezim cu 10.500. Al treilea an cu 20.000 și știți, da, intrăm într-un joc, așa. Și noi tot plătim. Păi avem varianta să nu facem parte de nicio asociație, să stăm izolați. Da, exact, izolați, avem parte să... Deci sunt lucruri care... Dar la acest moment... La acest moment, faptul că noi am aderat la o asociație de turism este un avantaj pentru localitate. Este un avantaj pentru localitate și eu știu exact ce spun. Bine să intrăm, dar vreau să respectăm niște reguli de la început, când ne trebuie. După 5 ani și ar să spună alții, bă, uite ce ați făcut voi. Da, nu e corect. Exact ca la disco. Vă puneți un număr de, ca să închidem, să nu, da? Da. La articolul 1 să se precizeze acolo, nu conform datelor ultimului recensământ, conform datelor actuale. Există. Da, de unde le luăm? Că eu trebuie să-i dau date ce spun ăla. Eu, de exemplu, la impozite și taxe, avem la momentul ăsta plătitori de taxe și impozite pe gunoi 7.300 de oameni. Deci nici măcar nu mai sunt 8.080 cu țeamă mărat noi. Avem 7.300. 20 de bani de persoană și poate să voastră. Păi 20 de bani la ce? La numărul de 14.700 puteți la... Nici asta eu vă spun, că dacă ăia toți au aprobat un leu, părerea mea este să aprobăm un leu și haideți să punem 8.000 de locuitori. Doamne, atâta suntem în localitate, 8.000 de locuitori și dăm o... Să vedem ce spun ăilalți, da? Nu mă pot duce eu cu 20 de bani și ăla îți duce cu un leu, că nu mai e echitate. O să spună, domnule. Dar eu înțeleg că avem bani, mergem cu... Și majorările astea de ea, trebuie să treacă prin Consiliu și ce nu mai suntem de acord, dacă cresc, dacă... Da, ele majorările care s-au pus treacă... Poate avem rezultate și să merită și atunci de bani, ce nu ce facem, că suntem noi. Sigur că da, orice modificare trebuie să ajungă la noi, nu se trece. Dacă mai dorești cineva... Haideți, cum rămâne, păi, ca să știm ce facem. Cum punem? Propunem direct, aprobăm taxa anuală de 8 milioane de lei. Nu trebuie să mergem pe varianta lor, un leu de populație, câtă populație avem noi acum? Da, la populația actuală. La populația, da? Eu, recomandarea mea, dacă țineți noastră, punem raportat la ultima inventariere din 2016-2080, la revedere. Cu asta mergem și la Gândoia. Cu asta mergem și la Gândoia, ța suntem. Da, și 8080. Deși vă spunem că... Toți o să sară în sus, da. Nu trebuie să sară. Acum, dacă cumva nu se acceptă, nici m-am îmbrat așa putem ieși. La ultimul recensământ sunt 23.482. Și îi declarați la gunoi, la Bacău, 11.200. Păi, ultimul recensământ din 2012, la care noi suntem 14.700. Exact așa spun și ei. Bă, noi suntem la recensământ 23.000, în teren mai suntem 11. La Dărmănești, la recensământ suntem 14.700, la numărat suntem 8.080. Deci un leu de locuitor la 8.080 de locuitori. Da? Așa se multiplică. Se pune la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Da. Da. Urmează diversii. Punem la vot să urmăm și alte chestii. Ne presează timpul. Eu rugămintea mea este... Haideți să lăsăm la diverse. Deci, de prima, dacă permiteți, că e vorba tot de tradiție, ar vrea un minut. Te rog. Am avut fericită o ocazie să mă aflu în Sfântul Ofteala, înainte de Sfântul de Crăciun. Și să constat că acolo se desfășoară un festival cu motori, cu ceva de păstrarea tradițiilor pe Valea Trotușului. Din Dărmănești și special de la Liceul Tehnologic au fost prezenți două cete de copii de ele. Una reprezentând guvernatii resursuri și una de familie. Cea de vârstă la cunoscut de doamna învățătoare Asa Paulustina, iar cea de jenie la cunoscut de doamna Zofica Rățuie. Amândouă cetele au luat locul 1, dar fac o mențiune specială pentru cea de jenie. Pentru că, efectiv, din strădarea acestei... Dar vă rog, din suflet, să ne auzim! Vă rog, liniște! Prin strădarea acestei doamne Zofica Rățuie, am văzut pe scenă un teatru popular, prin implicarea ei. Fericit
Am în două învățătoarele, fericit acei copii minunați, care nu e chiar adoptat la copil, au fost cetă din tot județul Vacău și au luat locul 1. Felicitările noastre, pentru mulțumesc. S-au prezentat exemplar și la Gian și felicit și de această întrare, deci, exemplar și la... Și a fost ceva aparte din ceea ce vedem noi pe data de 25, când joacă cerșe. Da, mulțumesc tare mult, vă doresc un an bun la toți, un an cu sănătate, cu realizări și tuturor cetățenilor pe această cale sărbători fericite. Mai fac mențiunea că pe data de 31 decembrie, Festivalul Ursului va începe la ora 12 din fața primăriei orașului Dărmănești, într-o defilare pe terenul de sport de la vis-a-vis de poștă, până în jurul orei 16 și ceva. Mulțumesc, un an bun tuturor! Da, încheiem ședința, mulțumim pentru participare, sărbători fericite și la mulți ani!
poartă șechine, păi arman mână el o ține. Păi pădurare, pădurare, păi n-ai văzut un urs mai mare. Păi am văzut un trup rău, păi pădurea boala un bun. Păi mă începea bocănii, păi pădurarul mi-l lovi. Păi mi-l lovi în partea dreaptă, păi ăștia sunt și lui Toloc. M-am așezat, ar mai eu am încărcat. Păi că l-a luat încă tare, neșit ursoai cancale. Și-am privit o pilunetă și am zis o fac vedetă. Păi foiliță de Dudești, păi pe scenă la termene! Păi sănătate și mult spor, dar la mulți ani la tuturor. Păi și-am zis verde de arțări, la nu și la buzări!
viață la mulți ani, multă sănătate și tot ce vă doriți. La anul și la mulți. Atâția urși în la Loaia! Hai să facem o poză repede aici ca să rămânem la Loaia. Iau cu parul, aveți grijă. Amintirea, conducător, conducător, rămâne. Gata, clar. Nu mai ascultat un zău, dar ți-e frică de cearlău, clar. Că cearlău-i pregătit, e produsul tău gătit. Nu știu cum e de unde. Stați acolo să ne ducem și noi. Țigaca cu ea cearlău. Hai, hai, nu-i făcut? Vrem și noi. Hai, spune, hai, spune. Haideți, măi! Păi cum facem? Ciucul verde de mătasă, Domnului Doamne, slobozenii gazdă în casă, Domnului Doamne, că de-aseară stăm pe afară, Domnului Doamne, că de-aseară stăm pe afară, Domnului Doamne, și afară plouă de varsă, Domnului Doamne, și din tărige de frige, Domnului Doamne, și ne pică picurele, Domnului Doamne, de sunt toate strășinele, Domnului Doamne, Domnului Doamne, Domnului Doamne. Răsunet plâng de clopoței, se aud venind pe drum. E sărbătoare și e cânt, că-i seara lui Crăciun. Bim, bam, bam. La peștera din Betleem un trainic s-a născut. Păstori și magi și îngeri sfinți venind l-au cunoscut. Bim, bam, bam. Și Maica s-ai cânta încet, încet s-a doar mălin. Vrei Dumnezeu și Fiul Preasfânt al Tatălui din cer. Bim, bam. La casă-i sărbătoare acum și oamenii-s frumoși. Așa-i Crăciunul la român și-l prăznuim voioși. Bim, bam, bam. Anane. Oaspeți cu azur în gele și zăpadă pe opinci. Se ivină la fereastră cu colinde și tilici. Cântec legănat și fraged în floriri de ghiocei. Umbre mari țineau isonul albăstrin pe după ei. Se părea că-n zvon de aripi și miros de tămâie. În colindă mi se îngână pui de om cu pui de ce. Și cântară și urară și plecară ca un dor. Strălucea un puf de îngeri sipind pe urma lor. Și era o pace albă ca din soarea și era o sfială ce din stele până în inii tremura. Bacile pădară grija, astăzi lupii țin ajun. Porumbeii nu visează până de uliu căptăun. Și zăvozii și dulăii se mai lărmuie, se tem. Oii rumegă cu botul ieslea de la Betleem. Pămite numai ureche ca să auzi bătrân pământ.
sus leagă prin stele, gângulește pruncul sfânt. Anane. Așterne, nimeni să nu-i vadă, urma prin zăpadă, să nu se cunoască ce fiua să nască. Nimeni să nu-i vadă, urma prin zăpadă, să nu se cunoască ce fiua să nască. Șterge taina din vecie, nimeni să n-o știe. Lerui, Doamne, ler din-naltul cer, cerne, Maica, cerne, fulgi moi așterne, în staul de vite, pe paie strujite, să nu se cunoască ce fiu să nască. În staul de vite, pe paie strujite, să nu se cunoască ce fiu să nască. Cerească, din iesle să crească, roazele-n zăpadă, înger să ne vadă. Lerui, Doamne, ler, din-naltul cer. Sfințească, Doamne, temnița săracă și s-o scoată bunule de sub promoroacă și să mai aducă, Doamne, pentru noi, pentru osândiții, flămânziți și goi, aburul din pâinea pe care o visăm, când toți o gustăm. Pâinea sfântă în care, Doamne, Tu te frângi și aiazma în care lacrimile strângi. Un amnar să ducă dintr-o stea mai mare să ne încălzească lanțul la picioare și discute celor care ai stat legat, să ne aducă, Doamne,
în taină rugăciune înaltă, prin pruncul din iesle și cea prea curată. Le roi, Doamnele, și iar le roi, le vin colindători, dați drumul la cer. Le roi, Doamnele, și iar le roi, le vin colindători, dați drumul la cer. Cel minunat, mama plânge-n
încet la vatră tot ai dus întemnițat. Lerui, Doamne, lerui, dolbe flori, pentru cei din închisori, nu sunt clopote să sune astăzi pentru rugăciune. Eu aștept colindători, croncănindu-l stol de ciori. Lerui, Doamne, dalbe flori, în țara colindelor, numai vântul mai colind, ușa de latindă închisă, de prigoana răilor, în țara colindelor. Mulțumim frumos, la anul și la mulți ani. Noi mulțumim. Mulțumim frumos. Sperăm, mulțumim. Așa e regula. Mirela, te rog frumos. Haideți repede dacă vreți la o poză, domnilor. Cine vrea la o poză repede? Corul mai în față, așa. Corul mai în față. Care nu vrei să ieși cu acești copii minunați? În ce clasă ești? Nu te voiam zis jos. Care e a 12? Care ne va părăsi? Voi ne părăsiți la anul? Da, dar vin înapoi doar pentru spectacol. Mirela, te rog. Pornile sunt curte de... Da, părinții, să mă sigur, să mă sigur, cu trei, Consiliul Local. Doamnelor, domnilor, ședința Consiliului Local din 2017 se cheie într-un moment festiv, am spus noi. Nu am avut diverse pentru că astăzi am invitat aici alături de dumneavoastră o parte din jucătorii de la Uzu Dărmănești. Am să... Am făcut această invitație ca să-i cunoașteți îndeaproape, pentru că știți că în ședințele Consiliului Local noi am avut câteva proiecte pe ordinea de zi care au dus la, într-un final, la achiziționarea bazei sportive fosta rafinăria Dărmănești. Sigur că este un prim pas, un pas important pentru a dezvolta, susține și, de ce nu, a crește activitatea sportivă în Dărmănești, pentru că până la acest moment, din, de câți ani există această unitate administrativ-teritorială, niciodată nu a avut în patrimoniu un teren de sport. Știți foarte bine că acea bază sportivă a aparținut rafinăriei Dărmănești, după care a trecut în proprietate privată și iată că acum, la sfârșit de an, noi am devenit proprietari. Am avut o discuție cu unii dintre voi mai în anul, la începutul anului 2017 și la acea discuție mică, Marius, care are și calitatea de antrenor, mi-a solicitat să identificăm un teren de sport pe care voi să vă puteți desfășura activitatea. Sigur că am avut niște variante de lucru, niște propuneri de a nivela un teren, nu știu de unde, prin Brătulești, de a găsi o soluție pentru terenul din zona centrală, din fața poștei și încă câteva care, din punctul meu de vedere, niciuna nu era fezabilă. Așa s-a născut ideea de a cumpăra această bază sportivă care, voi știți mai bine, este, agrementată. Este o bază sportivă care la acest moment nu arată așa cum ne dorim noi, dar care poate fi adusă pe linia de plutit. Ca să vă cunoască și mai bine colegii din Consiliul Local, cei care decid cum să se cheltuie banii, repet, v-am invitat astăzi aici, ca să ne cunoașteți și voi pe noi, ca să vedeți cine suntem noi, cei care, într-un fel sau altul, decidem dacă merită investit sau nu în activitatea asta sportivă. Și de ce nu să facem împreună front comun? Deci scopul acestei întâlniri de astăzi a fost să facem front comun, în primul rând să ne cunoaștem, să ne putem saluta când ne privim în ochi și să obținem performanțe. Și noi, și voi.
Să știți că acest Consiliu Local este foarte zgârcit, să spun așa, și în vârf de lance cu mine. Adică avem foarte puțin bani și încercăm să-i cheltuim cât mai eficient. Să știți că pentru fiecare bănuț pe care o să-l alocăm sportului, o să vă cerem foarte mult. Voi aveți de unde, da? Pentru că am văzut că în ceea ce ați făcut voi ați obținut rezultate foarte bune și fac aici precizarea că lotul este în Liga a 4-a, pe locul 7 din 18 echipe care s-au înscris în competiție. Eu deja am început promovarea voastră înainte de a vă cere permisiunea și vă vedea acele calendare pe care le-am tipărit pentru anul 2018 are o poză în care voi sunteți prezenți. Atunci când am făcut poza la terenul de sport, face parte din acest calendar. Am să-l rog pe Ionică, foarte pe scurt, să ne prezinți pe fiecare membru care este prezent astăzi. Sunt doar o parte, da? Și scurt, așa, ce așteptări aveți voi de la noi? Că după aia vă spunem noi ce așteptări avem de la voi, da? Bună ziua, mulțumim pentru invitație. Și o să încep cu echipa de seniori. Bineînțeles că aici avem și foarte mulți juniori. Sunt vreo 7 băieți care nu au putut să vină. Și îndeosebi că după anul echipei Ionache Radu, care a și susținut material echipa. Acum o să facem cunoștință și o să vă mai spun pe parcurs dacă este, avem și echipa de juniori care este în campionat, junior D, și două grupe de copii pitici, să spun, de la 2008 la 2011. Acum o să prezint pe fiecare. Deci toți sunt jucători, sunt băieți din Dărmănești. Mai avem un singur băiat din Comănești, dar care a făcut junioratul aici și ne-am bazat pe spiritul ăsta de echipă și să formăm și toți au venit din urmă, toți cred că mi-au fost juniori, i-am avut la echipă și acum joacă pentru Dărmănești. Mânea Iulian este 25 de ani, are zi din Dărmănești de la Comănești. Coloreț Andrei, 30. Da? Mai e... Mai ești anul George, s-a întors din Italia și dacă nu o să fie și ne ajută și tot timpul a fost lângă noi. Mâine Andrei, am început de aici să vină, să știți că au început să vină toți sau s-au reîntors din sănătate. Stângaciu Alexandru, Nică Paul, profesor la... Pașcu Ionuț. Și e unul dintre cei care m-a bucurat la pe cineva greu și e singurul care... M-a bucurat de pe tata. Și el a fost singur. Așa, dar... Dați-mi voie, pentru consilierii din Plocul, Plocan. Eu! Și frate Gabriel. Popa Ioan. Sarpar Florin, ați văzut și Cântor. Coronel Vlad. Sai Marian este copilul nostru care trebuie să ne luat aici, da? Borș Gabriel. Răjabă Dudu, îi spunem noi, el e Andrei toată ziua. Băriș Ștefan. Foarte bun la matematică. Da, și foarte bun la matematică. Foarte bun la matematică, același lucru, s-a chefat, sunt copiii noștri. Și mai avem încă o copii și mai mari care... Noi sperăm că o să fim ajutați să putem să ne desfășurăm activitatea și vă mulțumim pentru că în primul asta bună, care infrastructură și asta nu putem să ne desfășurăm activitatea. Deci pe primiera e bună? Am început selecția și copiii urmează, vin, așteptăm să... Da. Am văzut un rezultat, ce se uzi la Pitici, ce se uzi cu Sport Club Bacău, vreo 7-0, adevărat. Sunt rezultate, acum nu mai știu care, la junior, de juniori, sunt la pitici. Nici eu n-am reținut, dar oricum, când bați pe Sport Club Bacău, cu 7-0... La copii, de obicei, până la 12 ani, nu se iau deci, chiar rezultatele, pentru că nu asta ne interesează. Da. Mulțumesc, Ionică. Da? Eu îl prezint pe Marius, dacă nu-l cunoașteți, e și antrenorul, e spiritul echipei, e cel care ține echipa la o altă, să zic așa. Următoare
ianuarie și cred că începând de la 1 ianuarie o să am discuții cu Ionică vis-a-vis de nevoile voastre, de ce ne propunem, unde vrem să fim la 31 decembrie 2018, pentru că ne vom întâlni aici și vom face un raport de activitate și acolo rămâne înregistrat ce propunem noi, ce promiteți voi, cât dăm noi și cât dați voi și la sfârșitul anului o să trebuiască să vedem unde ne aflăm. Ținta noastră este sus, dacă am făcut un pas mare prin achiziționarea acelui teren, unde vom opri aici și sigur că nevoile erau foarte multe și am avut voci în Consiliul care, și nu numai în Consiliul, care au spus că ar fi fost mai, poate mai util folosirea acelor bani în alte direcții. Noi am hotărât, am făcut acel proiect de hotărâre, ni l-am asumat și în speță am fost unul din cei care am insistat pe ideea de a finaliza în acest an această achiziție. Am plătit-o integral, suntem proprietari 100%, deci nu mai există niciun fel de alte discuții pe tema și achitat banii de, nu mai știu, de acum 2 săptămâni sau când ați văzut că am postat acolo. Am văzut și Doru este vocea voastră în Consiliul Local. Am văzut acolo că v-a cumva provocat și pe voi. Să știți că acel sondaj pe care el l-a lansat, cum să se cheme echipa, ce culori să purtați, care este sigla, unde vă doriți să ajungeți, sunt lucruri pe care mi-aș dori în primul rând să vină de la voi. Voi să-mi spuneți, domnule, rămânem uzul, nu rămânem, rămânem cu culorile alea, nu rămânem și așa mai departe. Da, vă sunt sondaj personal. Un sondaj personal. Sunt niște repere pe care eu le iau și să știți că dacă nu, e poate e prima dată când ne întâlnim așa în formatul ăsta, nu înseamnă că nu vă urmăresc pe fiecare dintre voi și pe toți la un loc, da? Și activitatea lui Ionică și uite că în premieră aici de dezvolui am avut, cred că din vară, Ionică discuții și a spus, te rog, așteaptă până la sfârșitul anului, da? El a venit săracul cu niște propuneri și financiare și cu niște nevoi pe care voi le aveați acolo, i-am spus așteaptă și mă bucur că n-ați așteptat degeaba. Da? Vedem în administrare și bază. Deci anul viitor, 2018, trebuie să vă propuneți mai mult și cu siguranță veți avea sprijinul meu și a colegilor din Consiliul Local. Tuturor un an bun, un an cu realizări, în primul rând să fiți sănătoși, voi, cei de acasă, părinți, frați, soții, familii, ce aveți fiecare, și fie ca în 2018 cu toții să fim mai buni, mai înțelepți și de ce nu să ne atingem și performanța. Și vom să fie în podium. Da. Voi vă stabiliți unde doriți, pentru că noi să știm, noi vă vom da bani în funcție de ce performanță obțineți. Asta e regula Consiliului Local. Da. Rezultate. Deci dacă vă propune să rămâneți pe locul 7, vom avea un buget. Dacă vă propune să rămâneți pe locul 18, vom avea un buget. Dacă vă propune să intrați între primii 3-4 acolo, vorbim de altceva, da? Oricum trebuie să facem o activitate sportivă la Dărmănești de calitate. Sigur că sunteți doar o parte dintre ei. Îmi doresc, și asta este treaba mea cu Ionică, să vină eșalonul 2, eșalonul 3, da? Să susținem și din urmă. Mi-aș dori foarte mult și este un apel către toți să susținem și alte sporturi. Avem acolo și, nu știu, teren de tenis și ce mai avem acolo. Va trebui să dezvoltăm, poate volei, poate, nu știu, poate handball. Deci nu toată lumea are calități de fotbalist, da? Dar avem și celelalte. Nu știu, uite, că poate o provocare să facem și o echipă de fete. De fotbal sau de mai știu eu ce. Rămân la latitudinea voastră. Mie îmi plac provocările și susțin provocările. Am o problemă când văd că începem să râncezim așa, să rămânem în neștiință. Da? Aveți susținerea noastră, a mea personală, a colegilor din conducerea primăriei, dar cerem mult. Cerem performanță și cu siguranță o să obținem și corectitudine. Da, deci avem prezent acum și capitanul echipei, da? Și golghetorul. Da? Și golghetorul. Hai, hai, hai. Vino aici că ești, nu? No? De aici începe echipa, da? Ai supravenit echipa și scaunul. Zage și scaunul. Ia scaunul. Să te începe. Bine ai venit. Ai supravenit echipa până acum, bravo, Căliște. Mulțumesc. Da. Încă o dată vă felicit pe toți, pe fiecare în parte și mă bucur că s-a făcut un pas mare prin, eu știu, întinderea și de o parte și de cealaltă a mâinii. Cred că este cel mai important lucru care s-a făcut. Doamna primar, dacă îmi permiteți. Te rog, vorbim de performanță. Te rog, acum tot aud pe la casă, primiți cu Radu, primiți cu Corindu.
lor le-a sugerat să strige la Federația Română de Fotbal, ne primiți în divizia C, mai ales că au și sigla ursul. Deci ai văzut că am, eu am ridicat ștacheta, da? Spuneai lui că e neapărat nevoie de acel card, da? Care se judește terenul pentru că nu se dă omologare decât pe 6 luni, că nu știu ce. O să le pun, da? Să ne permită vremea să putem interveni anul viitor, o să vedeți că lucrurile se schimbă. O să am niște discuții cu niște profesioniști pe tema asta, să vedem cum ar trebui să arate terenul, că nu le știu nicio pe toate. O să mă duc să văd niște baze sportive din altă parte. O să vedem niște propuneri de ținută ca să aveți, să aveți și voi o emblemă, dacă ne ducem acolo, să arătăm un termen. Un trainer. Da. Sigur. Deci, nu fac foarte multe promisiuni, că eu, de obicei, dacă promit ceva, deși fac. Dar, sigur, asta o să fie. Mulțumesc. Da? Presa închide aici. Toate cele bune. Rămânem să bem un pahar de șampanie. Da?